Nu-mi vine să cred că e ziua noastră mâine. Ding dong. Oh, cine o fi? Deschid eu. Stai, ziua noastră e azi, normal. Au! Poftim, nu deschideți până la ora 12. Poftim? Ce e la ora 12? Ce era? Nu știu, o doamnă mi-a dat un cadou și a zis să nu-l deschid până la ora 12. Ce se poate întâmpla? Da, să-l desfac. E un ruj. Interesant. Scuzați. Ametis? Pinky, am fost inversate. Trebuie să ne ajutați. Nu pot, dar dacă nu rezolvați asta până de Crăciun, dar Crăciunul este peste 2 zile. Veți rămâne așa peste întotdeauna.